Când Dumnezeu tace, sufletul vorbește. Jurnalul fericirii al lui Steinhardt este o carte scrisă în stil eseistic. O meditație profundă a gândurilor unui om închis într-un univers totalitar. După ce am citit-o pentru prima dată, a devenit cartea mea de pe noptieră. Am recitit-o de mai multe ori, uneori din scoarță, alteori pe fragmente. Recunosc instantaneu orice fragment din ea. Ce m-a impresionat și m-a încântat cel mai mult în această carte? Autorul invocă un întreg patrimoniu spiritual, credință, filozofie și artă pentru a supraviețui 8 ani în gulagul românesc. Ceea ce este cu adevărat copleșitor este că niciodată nu se plânge, nu judecă, nu acuză. În schimb, el își caută scopul și sensul în lumea sa interioară, iar acest lucru este cu adevărat emoționant. Nu are doar o minte strălucită, ci și o inimă nobilă. Ne oferă doar frânturi vagi din ororile prin care a trecut. Îl voi admira mereu pe Steinhardt pentru aristocrația spiritului său plâns și profund. De aceea cred că demnitatea umană își găsește cea mai înaltă expresie în această lungă confesiune. Trupul său a fost întemnițat și torturat fără nicio speranță de eliberare. Și totuși el dovedește că sufletul nu poate fi niciodată îngenunchiat. Spiritul uman rămâne liber, indiferent de ce se întâmplă cu trupul. De asemenea, îl admir pe Steinhardt pentru felul în care împacă dicotomiile sufletului său căutând sacrul în cultură. Și iubesc pur și simplu stilul său sincer și direct. Această meditație prețioasă a fost scrisă în cele mai degradante condiții pe care le poate îndura o ființă umană. Totuși nu conține prea multe urme de durere sau de disperare. Această carte a fost întotdeauna pentru mine o sursă de putere în momentele dificile. Este un antidot perfect împotriva disperării. Am ales un citat care surprinde cel mai bine esența a ceea ce se desfășoară de-a lungul paginilor acestei cărți. Mai întâi înțeleg că în această lume sunt cu totul părăsiți de Dumnezeu, așa cum observă și Simone Weil, iar această părăsire este în același timp și semnul suprem al existenței și iubirii lui Dumnezeu. Dumnezeu, spune ea, se retrage în mod absolut pentru a ne permite să existăm. Altfel, prezența lui ne-ar anihila pentru a ne oferi libertate deplină și a da merit deplin sau mai precis sens actului nostru îndrăznesc de credință.